parabola, spune Mântuitorul. Despre bogat ce a spus? A murit bogatul și ați auzit ce a spus? Ce a spus? L-a îngropat. L-a îngropat. Deci deodată, chiar din clipa plecării de aici, Lazar e luat de înger dus în sânul Avram. Bogatul a fost îngropat. Și acest cuvânt spune: adânc și îndeajuns. Și apar aici planurile răsturnate. Bogatul în chinuri fiind, de departe zărește pe Lazar în sânul lui Avram și rostește: Părinte Avram, îngăduie lui Lazar să-și moaie degetul în apă, să te atingă, dacă vrei, de limba mea, căci rău mă chinuiesc în băpaia aceasta. Și Avram îi spune: fiule, observați, fiule. Pentru Avram, pentru orice om credincios, aceeași inimă o ai față de toți, fiule. Nu unul, pentru unul să socotești dușman și pe altul prieten. Oricui să-i fii în stare să-i spui: fiule și frate. Tu, în viața care ai petrecut-o, ai luat. Ai luat ce ai dorit. Aceea ai dorit. Acolo a fost fericirea Dumnezeul tău. Lazar a luat ce știi tu și pe asta care a dus-o. Acum el se mângâie, tu te chinuiești. Și peste aceasta, prăpastie mare s-a întărit între noi și voi, ca niciunul de o parte sau de alta se poate trece. Să târcuiesc ce spune Sfântul Maxim Mărturisitorul, ce înseamnă această prăpastie. Și odată cu ea, încă împreună să adâncim. Prăpastie cu adevărat înfricoșată. Și mare este între Dumnezeu și oameni, zice Dumnezeescul Maxim. Anume, dragostea și plăcerea doar față de cele trupești. În ele a rămas și de lumea aceasta. Acolo ai rămas. Însă îmbrățișând bărbătește și cu bucurie lipsa acestora, Lazar, așa cum arată boala și foamea, deci postul și boala pricinuind în străinare de lume, care a lepădat, nu stătea cu boierii și cu bogatul, la pahar și aceea, stătea la poartă, lepădaște. Și cealaltă înstrăinare de trup, foamea sărmană. Adică trupul lui se subțiase de acum și legătura cu trupul lui. Pătimașă. El s-a învrednicit să primească odina în sânul lui Avram, lăsând fără alinare pe bogatul lipsit de acestea, nepolosit cu niciun alt rost din viața în trup, fără numai cu chinurile cele fără de sfârșit. Prăpastia. Ce observăm? Și mai ales legând și de cealaltă parte a dialogului la care rog-vă să luăm aminte. Când sărmanul bogat a auzit că de acum el însuși a întărit prăpastia aceasta, auziți, uimitor, dincolo, în viacul viitor, mai bine să acum după moarte, căci în viacul viitor, în a 8-a zi a învierii, se dezvăluie încă și alte taine. Dar după moarte, imediat, aici ne spune Mântuitorul.
se gândește fostul bogat la frații lui. Părinte Abrahame, mai am 5 frați. Îngăduie lui Lazar să meargă să le vorbească despre ce se petrece aici, să nu ajungă și ei la acest chin. Știm ce a răspuns Abraham. Au pe Moise și pe proroci, au legea. Iubiților, cugetând mai adânc ce descoperire negrăită ne face aici Mântuitor, la care mai puțin am cugetat noi până acum. Anume, dincolo, conștiința noastră e vie, chipul lui Dumnezeu întipărit în noi, iar chipul lui Dumnezeu celui viu e de a avea suflet viu pe veci. Și chipul lui Dumnezeu întipărit în noi, deci în conștiință, și chipul nu se distruge. Deodată se dezvăluie în el noi potențe, dacă vreți, atunci când trupul, materia, s-a desfăcut și te-ai dezbrăcat de acest trup și nu mai e ca un ecran, ca un perete, ca să nu mai vezi în adânc. Și atunci, deodată, spiritul omului, și rog-vă să rog aminte, după despărțirea de trup, e tot mai viu, înțelege mult mai mult și mai ales două adevăruri. Ni le pune Mântuitorul acum în față, a vieții sufletelor după moarte. Anume, întâi devine conștient de bine și de rău. El simte suferința, fostul bogat, și simte fericirea lui Lazar. O simte. Deci, o străluminare a spiritului, o înțelegere a tainelor existenței, o sporire negrăită în cunoașterea adevărului, a binelui și a răului. Și al doilea element, faptul că el se gândește la frații lui. Auziți? El care nu se gândea la Lazar, care îl îngădit și-ar vedea chinuit. Acum privește departe spre frații lui și se trezește în el taina dragostei, celălalt adevăr negrăit al condiției umane, cunoașterea, adevărul, deci, și iubirea, cele două trăsături fundamentale, dumnezeiești, întipărite în om. Cred că Dumnezeu este lumină, zice Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, Scriptura 1, capitolul 1, versetul 5. Dumnezeu e lumină și iată, fostul băgat acum vede limpede, lumina s-a trezit în el. Și Dumnezeu este iubire. Ioan, aceeași epistolă, capitolul 4, versetul 8. Se trezește în el iubirea. Deci chipul lui Dumnezeu se deșteaptă. Dar, Doamne, de ce să aștept eu ca atunci să se deștepte și să nu deștept acum în mine? Taine negrăită, vedeți, în demersul existenței noastre. Și de aici vă rog acum să cugetăm împreună la un fapt care zilele acestea, într-o împrejurare, am fost chemat la un simpozion la Institutul de Gerontologie pentru bătrâni. Eu pot să rostesc pasiserii pentru bătrâni și eu sunt bătrân.
acolo s-a pus problema vârstei a treia. Și atunci, cum se desfășurau gândurile? A luminat Dumnezeu acest înțeles, că l-am pus acolo. Potarul acesta, pragul trecerii dincolo, ce trebuie să însemne că dacă Mântuitorul ne descopere că acolo deodată se trezește în om, se trezesc îndeviniți cele două dimensiuni fundamentale ale Spiritului, ale chemării lui Dumnezeu, ale vocației umane în fața lui Dumnezeu, de a fi tu, chipul lui, de a fi deci tu, Spirit, de a fi îndețat cu lumina adevărului și cu iubirea. Atunci am înțeles și cugetați cu toți și să ne rugăm lui Dumnezeu ca noi să restaurăm în conștiința noastră acest adevăr fundamental, că mersul întreg al creației e un suiș neîncetat către spirit, către conștiință, către tot mai multă conștiință, că ați văzut, până și în cer, înnăbușit cu sufletul în mâncare, băutură, și el s-a trezit de adânc conștiința spiritului. Că acesta e mersul întregii creații în voia lui Dumnezeu și pentru cei mai puțin credincioși. Nu simțim noi la toate regnurile trecerea de la minerale, de la piatra, care și-au simțit în felul ei. Dar noi nu te zăm că simte de la piatră, la plantă, de la plantă la animal, de la animal la om, de la om la sfânt, la nașterea din nou a omului prin botez. Și apoi dincolo de pragul acesta care noi numim moarte și care n-a fost moarte, care altfel trebuie gândit, dincolo de logica păcatului și morții, care trebuie socotit, îngăduiți un cuvânt mai de la carte, dar n-am altul de cel mai potrivit, ci ca un transcens, ca o depășire, ca un salt, ca o mutație. E o mutație, nu e un suiș permanent în creație, nu? De aceea eram de acord, într-un anumit fel, cu acest filozof romantic, inițial cam panteist, Schelling, care îi spunea că spiritul e pretutindeni în creație, pretutindeni, dar el se manifestă treptat. În minerale el dormitează, în plante toropește, în animale visează, iar în oameni se deșteaptă. Și ferice de acel în care s-a deșteptat în lumina adevărului Dumnezeu și a iubirii Dumnezeu de aici. Iar dacă nu, fiul încredințat, te vei deștepta, dar să nu te deștepți în chip, ci în lumina adevărului și a iubirii. Acesta este suișul, mersul firesc al făpturii. Și atunci moartea nu mai e moarte, de un salt, o mutație, un transcens. Așa a fost în voința lui Dumnezeu, că Dumnezeu ne-a făcut moartea. Despre aceasta am mai târguit noi. În locul morții era jertfa, acoperirea. Și fiecare regn are o misiune a lui. A împlinit misiunea ca în parabola talanților. Te împățișești judecătorului. 5 talanți mi-ai dat, Doamne, am mai adus încă 5, am rodit. Cel cu 2 încă 2. Am lucrat într-o asemănare a ta. Și atunci
Dumnezeu, judecătorul, diritor, spune, bine slujitor bun și credincios. Peste puține ai fost pus credincios, peste multe te voi pune. Au zis peste multe. Cuvântul este uluitor. Peste multe. Deci un suiș nesfârșit, în tot mai multă lumină, în tot mai multă bogăție a adevărului, în tot mai multă și negrăită iubire de această comuniune cu Dumnezeu. Și se înțelege că din cununia cu Dumnezeu rodești, cum spune descoperirea Sfântului Ioan, când veacul viitor în rai, pomul vieții rodește de 12 ori pe an, adică rodire nesfârșită. O, Doamne, gândiți-vă din orice latură ai privi existența și din lumea filosofilor și a oamenilor de știință, de oriunde, acolo unde spiritul e viu și n-a murit. Acesta este drumul, un suiș neîncetat, de la o treaptă la alta, iar sfârșitul acesta de care ne înspăimântăm, o, Doamne, dacă îl trăiești în credință, în nădejde, în adevăr, în dragoste, Tu ce-l boteza, Tu care în botez ai primit deja arvuna învierii, căci botezul aceasta și înseamnă. De ce la botez noi rostim cuvintele Sfântului Apostol Pavel, cât în Hristos v-ați botezat, în moartea Lui v-ați botezat. Ne-am îngropat împreună cu Hristos ca să și înviem și înviați. Cu această arbună a învierii, din botez, crescând neîncetat, în lumina adevărului Evangheliei, în iubire, atunci, la acel moment, tu trăiești, pragul trecerii de aici, ca un salt divin, ca o chemare. Așa cum Hristos a întins mâna și lui Lazar a zis, vino afară și te ridică de aici. Dincolo, deschizând ochii, în lumina celui înviat, în lumina Domnului vieții. Dar pentru aceasta trebuie să hrănești credința, nădejdea și dragostea. Deci ați auzit cum încheie Evanghelia. Când s-a rugat fostul bogat, părinte Avrame, trimite-l pe Lazar. Avrame a spus, au pe Moise și proroci, așa cum ne avem Scripturile. Nu, părinte Avrame, te va învia cineva, dar crede. Și Avrame îi spune, chiar de-ar învia cineva din morți, tot nu l-a crede. A avut dreptate Avram? Ce părere a avut? Păi n-a înviat Hristos. Și încă sărmani oameni stau departe, străini în latura și umbra morții, a necredinței. De ce? Ce vrea să spună? Chiar de-ar învia, adică minunea cum o socoteau cei din Vechiul Testament și farisei, ceva care se uimească. Nu prin uimirea ei minunea te vindecă, te salvează, te înviază, nu! Ci prin părtășia ta din lăuntru, când a devenit pentru tine lumină și adevăr Hristos din adânc, atunci tu însuți ai înviat tu. Nu din afară, ci tu să înviezi. Așa cum dumneavoastră acum, eu vă simt că toți ați pus temeli în vie. Pentru că toți vă privesc și simt că ați primit și credeți că în noi lucrează viața de acum, nu moartea. Lucrează cel înviat. Și mărturiile Sfinților, și vom continua cu aceste mărturii, între altele a Părintele Cleopa, care a adunat de la mulți duhovnici și care, înainte de a pleca de aici, și-au prevăzut mutarea și saltul acesta
pe treapta, pe scara care leagă cerul cu pământul văzută de patriarhul Iacov, o treaptă mai înaltă. Citesc aici din partea unui medic, la maipominului doctorul Chele, cel cu vindecarea arbului genealogic. Un om de 78 de ani, care toată viața fusese surdomut, auziți? Surdomut. Poate că lui folosise aceasta. Că nu mi-a auzise isprăvile și ticăloșirea acestei lumi. S-a ridicat odată în pat, cu fața lui care de obicei era fără zâmbet, dar iluminată de fericire. A ridicat ambele brațe și cu o ultimă suflare a strigat: Tată! Tată! Cuvântul lui însemna deopotrivă: Tată, Părinte Ceresc, poate și tatăl lui, mutat și care îl întâmpina, fusese credincios. Închei cu o experiență tot la fel adâncă. Un om suferind cade în agonie și soția și fetița nu fuseseră în ultimele zile la el și deodată, vizitându-l, găsesc, nu mai pot comunica cu el și încep să plângă, să țipe. Omul meu drag din partea soției, tăticul meu și așa mai departe, așa cum se întâmplă acestea obișnuite, nu? Cum le trăim toți. Și țipând, strigând, plângând, apare duhovnicul. Duhovnicul, preotul, era prieten din tinerețe cu el. Și atunci îi spune: stați, liniștiți-vă, așezați-vă în genunchi, aici la patul lui. S-au așezat în genunchi și duhovnicul, din legăturile lui de copilărie și tinerețe, fuseseră în cor la o biserică împreună. Și a început duhovnicul să murmure domol, domol, cântările prohodului din Vinerea Mare și apoi cântările învierii. Ziua învierii să ne lunăm popoare, Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând. Și murmurind așa ușor, ușor, el, Pavel, care la țipetele soției și ale fetiței n-auzea nimic. Nimic, nu lăsa niciun semn, nu dovedea. Deodată Pavel mișcă genele, se deschid ochii și privește, surâzând în jur. Duhovnicul îi spune: Pavele, Pavele, uite, soția ta și fiica ta au venit să-și ia adio de la tine. Adio adică la Dumnezeu. Asta înseamnă cuvântul adio. Adio. Ne întâlnim la Dumnezeu. Ca să știți. Ca să știți. Iertați că pomenesc lucrul ăsta, pentru că la mormântarea cuiva cu vreo 15 ani în urmă, un prieten a spus: adio, scump tovarăș. Și atunci eu l-am lăudat și a spus: te felicit, Domnule, când ne-ai spus să vă întâlniți la Dumnezeu, că adio asta înseamnă. Și în inima lui omul s-o fi bucurat, în adâncul lui. Așa a spus. Și acum duhovnicul a spus: uite, Pavele, soția și copila vor să-și ia adio de la tine. Și atunci Pavel s-a bucurat, soția l-a sărutat pe frunte, fetița i-a sărutat mâna și apoi duhovnicul a spus: Pavele, acum tu poți să pleci. Poți să pleci. Și Pavel a plecat. A plecat, bingo. Să înțelege. S-a mutat. A trecut Pascal la viața de mici. Ce-a rămas viu în Pavel? Ce-a rămas viu, iubiților? Hristos a înviat din morți. Când a început să cânte duhovnicul, Hristos a înviat din morți, Pavel era viu în adâncul lui, în crezul lui, în cel înviat. O, iubiților, să nu vă temeți de moarte, să credeți în Hristos cel înviat, să simțiți să simțim trecerea ca pe o mutare, ca pe un suiș
Deci acesta este drumul existenței. Repet, cercetați Scripturile, cercetați zidirile, cum spun părinții, că Dumnezeu e ascuns în Scripturi, dar și în zidiri, în făpturi. Ori făpturile toate ne spun de acest suiș, cum a spus Mântuitorul, eu am venit ca lumea viață să aibă și mai multă să aibă. Întregul suiș al făpturii e de la viață la mai multă viață, în lumină și adevăr, în Hristos cel înviat, cu Tatăl și cu Duhul Sfânt. Amin.